Bine v-am găsit! Trăim vremuri tulburi în care suntem amenințați cu criza alimentară, în care spectrul deșertificării unor zone cândva fertile și mănoase este tot mai apăsător. În același timp, chimicalele cu care sunt infestate solurile din zona agriculturii industriale ne afectează sănătatea. În consecință, se caută soluții pentru refacerea solului, pentru mărirea productivității și, nu în ultimul rând, pentru o calitate mărită a hranei. Iar românii au soluții ingenioase. În alte emisiuni v-am vorbit despre o serie de soluții de top propuse de inventatorii români, iar această emisiune continuă ciclul emisiunilor despre care v-am vorbit. Astăzi ne întâlnim cu inventatorul Aurel Cojocaru, care ne propune o invenție proaspătă brevetată în anul 2022. O seră care schimbă jocurile în agricultură. Domnia sa, pe care îl salut, bine v-am găsit, numește această invenție o componentă a ecotehnologiei preventive. Ce vreți să spuneți prin această sintagmă de ecotehnologie preventivă, așa ca în introducerea discuției pe care o avem? Ecotehnologia preventivă, susținută de 2 brevete de invenție și încă unul în curs de brevetare, își propune să rezolve cauzele care produc efecte deosebit de grave în tehnologiile actuale. Se știe, nu e o noutate, că mai bine previi decât să tratezi. Asta e valabil și în medicina umană și în medicina veterinară și ar trebui să fie și în acest caz, ar trebui să fie o gândire și o acționare în acest sens. Astfel, mă refer, de exemplu, la introducerea gunoiului de grajd în sere, în formă brută, așa cum se procedează până acum. El generează bioxid de carbon și amoniac, așa cum este introdus acum, generează sub el, pe timpul iernii, se formează coropișnițe, acolo depun pui, ele invadează după aceea terenul și atacă răsadurile și sunt pierderi foarte mari în acest sens. În afară de, după aceea, agricultorul, fermierul, încearcă să încorporeze acest gunoi în sol. În acel moment se produc schimbarea poziției bacteriilor aerobe și a celor anaerobe, li se schimbă poziția și ele nu mai sunt funcționale. Prin arat, prin întoarcerea brazdei. Exact. Și ele nu mai sunt funcționale. În afară de asta se distruge toată rizosfera. Rizosfera este un univers uriaș care menține solul viu de sute de ani. Acolo trăiesc într-o simbioză și echilibru perfect o sumedenie de organisme și substanțe și nutrienți, micro și macro substanțe, care contribuie la susținerea și menținerea vieții plantelor. Ori în condițiile în care se fac asemenea intervenții, din 1943, Edward Faulkner a făcut această afirmație că terenul nu trebuie arat. A făcut multe valuri această afirmație. Într-o carte, mi se pare, cartea se numește Nebunia aratului. Exact, Nebunia aratului. A făcut multe valuri, a fost, bineînțeles, apostrofat, dar numai că a demonstrat și acum au început și specialiștii din vremurile actuale să ia în considerare acest aspect, pornind în primul rând de la faptul că prin arare se pierde apă. Dar nu numai apă se pierde, am explicat, și această rizosferă este complet bulversată. Agregatele, solul este compus și de mini-agregate. Solul ia o formă de agregare, printre el există și aer și apă, există minerale, există proteine. Ori tot acest univers este dat peste cap prin intervenția omului. Soluția ar fi ca să împiedicăm
această introducere a îngrășămintelor, plus că îngrășămintele naturale aruncate așa în seră, ele vin cu semințe nedigerate și generează buruieni, aduc eliminare de amoniac și metan și se cunoaște lucrul ăsta și chiar se încearcă măsuri radicale pentru a împiedica folosirea gunoiului de grajd în forma brută. Acum, sigur, nici alternativa unor îngrășăminte chimice nu este bună pentru că aia distruge solul pe alt front, ca să spun așa. Exact. Sigur, acum dumneavoastră ne prezentați marile probleme din agricultură, lucruri care s-au dovedit în timp că afectează solul, de-aia ajungem la acest grad de deșertificare, inclusiv în Bărăgan. Pământul atât de bun pe care și naziștii îl visau, îl duceau cu vagoanele în Germania, a ajuns într-un proces accentuat de degradare, de deșertificare, adică își pierde proprietățile, își pierde componentele din cauza ratului, din cauza chimicalelor folosite și așa mai departe. În partea a doua a emisiunii o să prezentăm soluțiile dumneavoastră concret. Luăm exemplul unei sere în care este varianta ideală, pentru că perspectiva pe care o aduceți dumneavoastră prin această invenție este una revoluționară. De aceea am spus la începutul emisiunii că vorbim despre o seră care schimbă regulile jocului în agricultură. Dar în această fază este bine să continuați cu enumerarea procedeelor actuale care se practică în agricultura industrială în special și al căror efect pe termen lung s-a dovedit dezastruos. Trebuie să facem ceva și nu prin substanțe chimice, pentru că există soluții, iar dumneavoastră aveți o serie de soluții prin acest brevet de invenție. Haideți să continuăm de unde am rămas. Ați vorbit despre gunoiul de grajd, care în forma asta poate să ducă semințe, ouă de coropișniță care se dezvoltă acolo și multe alte probleme. El este bun pentru că are nutrienții care trebuie, dar probabil că trebuie într-o formă prelucrată. Administrat altfel. Da. Cum? Și altfel se poate administra în formă lichidă prin sistemul de irigare care este deja brevetat, prin sistemul de irigare subterană. Conductele de irigare subterană sunt amplasate la un minim 50 de centimetri adâncime, într-un șans de cultură. Aici, sigur, vorbim despre sere, pentru că așa pe câmp e mai greu să faci astfel de sistem. Dar haideți, înainte de a vorbi despre soluțiile dumneavoastră, să mai vorbim și despre stadiul actual al tehnicilor de irigare. Cum se face irigarea și de ce nu este cel mai bun lucru, așa cum se face? Irigarea prin picurare este o soluție extraordinară. Ea a fost inventată, în Israel se cunoaște asta, pe soluri eminamente nisipoase, unde picătura se ducea până la adâncimi cât era planta de rădăcina dezvoltată. În condițiile noastre, pe soluri argilo-pământoase, argilo-lutoase, se formează o crustă la suprafață, un strat superficial care sărăturează solul la un moment dat și nu permite trimiterea apei în profunzime și cu atât mai mult nu permite fertirigarea, chiar dacă se face afirmația că prin picurare se poate introduce și fertirigare. Nu e posibil. De ce? Pentru că orificiile mici, de micron, la nivel de micron, nu dau voie, în primul rând că se înfundă cu tartru într-un timp foarte scurt, deci ele depășesc perioada de garanție de 2 ani, adică e mai puțină, funcționează mai puțin, iar în momentul în care încerci să folosești o soluție de fertirigare, aceasta are o anumită viscozitate. Ori apa, în condițiile astea cu diuze de micron, ea nu ajunge să intre peste tot în sol. Cu atât mai mult dacă introducem și substanțe care au o viscozitate mai mare, cum ar fi, să zicem, gunoiul de grajd pe care îl transformăm în soluții lichide, îl punem în soluții lichide, îl amestecăm, sedimentăm, filtrăm și îl introducem pe țevile de irigare. Da. Haideți să o luăm puțin altfel.
tehnicile actuale de irigare presupun folosirea aspersoarelor, cele care stropesc la suprafață, și tehnicile de picurare, care caută să ajungă la rădăcina plantei. Soluția dumneavoastră este o irigare subterană. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că avem o seră, Sera A. Nu contează. 50 de metri lungime, 15 metri lățime, nu discutăm acum detaliile acestea. Avem rândul de, ca să îmi spuneți dacă eu am înțeles procesul, avem rândul de plante, acesta, iar la o adâncime de cât? Începem cu 50 de centimetri, dar poate putem să o modificăm în funcție de nevoile plantei, tipului de plantă. Exact. Dar să presupunem că avem o plantă care ajunge cu rădăcina la 50 de centimetri și acolo se simte bine. Deci noi avem acest sistem de țevi puse sub plantă la 50 de centimetri și un sistem de picurare care duce în zona rădăcinei apa, care, pentru că o duce direct acolo, poate să aibă și o consistență să fie puțin mai viscoasă, să conțină mai multe substanțe nutritive, pentru că nu este nevoie să parcurgă 50 de centimetri ca în cazul picurării obișnuite, în care acele substanțe încep să fie filtrate de sol și nu mai ajung decât un procent mai mic până la rădăcina plantei. Deci asta este o primă soluție pe care o propuneți. Irigarea subterană, care într-o seră se poate face relativ ușor, că până la urmă cred că cantitatea de material tehnic ca să faci este cam aceeași. Nu mai pui sus să picuri, o pui sub și doar că eficiența este mult mai mare. În plus, irigarea obișnuită cu aspersoare și chiar și cu benzile de picurare, atât de cât avem un sol lutos și care face ca apa să se distribuie, deci hrănește și buruienile, le alimentează cu apă. Competitorii. Da, pe când așa este mai țintit la rădăcina plantei. Apoi, dumneavoastră în seară lăsați spațiile dintre plante libere sau le acoperiți pentru a bloca dezvoltarea buruienilor cu substanțe ecologice sau... Distanța, în mod normal, distanța între plante este între 30-40 de centimetri. În cazul nostru, pentru că facem hrănirea plantei la 50 de centimetri și de acolo umiditatea se poate dispersa în pereții laterali și în profunzime, în adâncime, noi putem să ne permitem să avem suficienți nutrienți încât între ghivecele care sunt speciale, niște ghivece speciale care au niște perforații și pe lateral, peste 98% sunt perforații și foarte puțin material. O să vorbim și despre asta imediat. Terminați cu partea cu irigarea. Și acum, între aceste ghivece, și pentru că putem să hrănim direct la rădăcină planta, putem să introducem în spațiile dintre ghivecele cu plantele principale, să introducem ghivece cu vegetale care fixează solul. Dau exemplu, mazăre, bob, fasole, care și plus și plante aromate care pot să aducă, să îmbunătățească polenizarea plus că e o producție mai mare. Pe aceeași suprafață se cultivă mai multe plante, pentru că sistemul o permite. În același timp, pentru că eu, sigur, am discutat cu dumneavoastră și mi-ați prezentat înainte de emisiune tot conceptul și mi s-au părut câteva lucruri foarte interesante, vorbeați mai înainte despre ghivece. În mod obișnuit, ghiveciul în care se pregătește noua plantă, răsadul, are forma asta, mai mic sau mai așa, în care planta își dezvoltă rădăcinile, dar nu se poate duce niciunde. Rădăcinile se încolăcesc și dacă scoți de acolo vei găsi un fel de gemotoc de rădăcini pe care îl iei și îl pui în pământ. De unde este deja planta are un proces de întârziere în dezvoltare de probabil câteva săptămâni până când se adaptează, până când începe să-și reorienteze rădăcinile care sunt încălcite între ele acolo. Soluția dumneavoastră este, o să arătăm și pe ecran, un suport sub formă de plasă, ca să-i spun așa, cu foarte multe orificii, ceea ce îi permite plantei răsadului să nu mai
să își elibereze rădăcinile, să-și le ramifice în toate părțile, în același timp, pentru că acel plastic din care s-a format ghiveciul nu afectează solul, nu se degradează, nu mai este nevoie să faci răsadul într-o parte, să-l aduci și să-l plantezi, ci tu pui răsadul direct în locul final în care trebuie să dezvolte planta. Am înțeles bine? Perfect. Dispare noțiunea de răsad. Pentru că și câștigăm câteva săptămâni în evoluția plantei, care înseamnă mult. Înseamnă enorm, pentru că în condițiile actuale sunt 2 sezoane de cultură. Să dăm exemplu tomatele. Ăsta e subiectul principal pentru preocupările mele, așa am și început cercetarea. Începe sezonul de primăvară-vară și sezonul de vară-toamnă. Pentru cel de toamnă, bineînțeles, se pregătesc alte răsaduri. Un răsad, ca să îl pui în teren, are nevoie de 2 luni, cel puțin. Și apropo de dezvoltarea într-un ghiveci clasic, acela compact, cu pereții compacti și cu oripicii numai la baza lui, acolo, într-adevăr, așa este cum a spus, foarte bine a spus, rădăcinile se aglomerează, rădăcina principală nu se mai dezvoltă, ea rămâne în acel conglomerat și se introduce în sol și ea rămâne acolo și se dezvoltă cu întârzierile de care ați vorbit. Ca să nu mai vorbesc că nu se produce oxigenarea și schimbul de gaze din atmosferă cu cel de la ghiveci. Ori în ghiveciul respectiv vor fi 2 straturi. Stratul de bază în care, cu amestecuri elaborate, cele specifice pentru cultura plantelor, tomatelor de exemplu, iar deasupra un strat specific pentru germinare. Se introduce sămânța, 1 sau 2 sau 3, că avem nevoie ca să ne alegem din ele, se face. După care, în funcție de cele care arată cel mai bine, o oprim și lăsăm și cu asta introducem în sol și acolo în sol se dezvoltă planta și își continuă ea tot procesul fiziologic până la finalul anului, când ghiveciul se recuperează. Și de asta, într-un fel, poate s-ar spune că nu este ecologic, că e material plastic, dar e material plastic care se păstrează în timp și care e reutilizabil. Și nu se degradează, nu rămân particule în sol. Exact. Da. Și el asigură și schimbul de gaze la nivelul rădăcinii, este foarte important. Adică azotul din aer intră în sol, intră în ghivece, acolo se formează amoniu, nitriți și nitrați, tot acolo intră gaze și de oxigenare și acolo se formează un complex uriaș la nivelul rizosferei, unde se produc tot felul de fenomene chimice și biofizico-chimice. Și atunci acest ghiveci asigură toate aceste condiții, plus micorizele, foarte importante. Micorizele preiau glucoza din procesul de fotosinteză și oferă plantei dizolvă mineralele din mediul în care trăiesc și le oferă apei, plus că reține și apă foarte multă la nivelul plantei. Ori astea sunt organisme vitale pentru plantă, numai că ele dispar în condițiile acum de prelucrare a solului, de tasare a solului, s-au văzut utilaje cu rost gigant, pentru că acum se fac multe module cu deschideri mari ca să intre utilaje mari și să poată să facă prelucrarea solului. E o situație foarte gravă și... Să mergem mai departe. Da, până acum, că vorbim de această seră care schimbă regulile jocului în agricultură, avem primele 2 elemente pe care trebuie să le rețină cei care ne privesc. Fac o paranteză și spun că dumneavoastră, brevetul este proaspăt, este la sfârșitul anului 2022 sau în vara anului. Acum, de curând este luat, ceea ce înseamnă că, deși dumneavoastră ați făcut pentru a obține aceste rezultate și să ajungeți la niște concluzii, ați făcut timp de 4 ani experimente în anumite sere, o să vorbim imediat despre ce este vorba, cine v-a susținut, dar ce vreau să spun acum este că dumneavoastră, având acest brevet cu performanțele care reies din potențialul pe care îl are, vă doriți un investitor, un partener care să vă ajute, să se implice cu probabil câteva zeci de mii de euro pentru a crea sera pe care dumneavoastră ați brevetat-o
pentru a face experimentele și a face din acest proiect unul de succes la nivel național și internațional, pentru că părerea mea, după ce am discutat cu dumneavoastră și am văzut toate lucrurile, este un concept revoluționar care chiar poate schimba regulile în agricultură. Până acum am punctat două lucruri importante din conceptul dumneavoastră. Unul este irigarea subterană, care nu se face, se face pe undeva? Nu. Este un concept nou. Diferența care face diferența față de irigarea cu ajutorul aspersoarelor sau prin picătură de sus în zona trunchiului plantei. În același timp, ați venit cu o soluție ingenioasă. Acest ghiveci, care permite planta, atunci când se află în faza de crearea a răsadului, să-și dezvolte rădăcinile, inclusiv rădăcina principală, care spuneți că în varianta clasică se cam rămâne acolo. Acolo da? Rădăcina principală nu mai pleacă din gemotocola. Da. Ea rămâne, se urmează doar rădăcina adventive și atât. Și mi se mai pare un lucru foarte ingenios faptul că acest ghiveci are două straturi de pământ. Unul superficial pentru dezvoltarea plantei în faza de răsad, se selectează planta care trebuie să rămână, iar aceea se dezvoltă mai departe în al doilea strat de pământ al ghiveciului, care conține pământul cu toți nutrienți specific plantei să se dezvolte până la maturitate. Acest ghiveci este plantat direct din momentul în care se pune sămânța în locul în care planta, în șanțul de cultură, pe țeava de irigare. Pe țeava de irigare, da. Se câștigă câteva săptămâni până la o lună ca timp în dezvoltare, plus că planta pleacă din start cu mai multă putere și cu alte abilități de asimilare. Fără stresul de schimbare a Deci, din toate punctele de vedere, este un salt calitativ în dezvoltarea plantei. Ce alte elemente fac din invenția dumneavoastră una care revoluționează acest domeniu? În loc de folia de mulcire, că și acolo sunt probleme la folia de mulcire, s-a ajuns să se folosească folie de mulcire la suprafață. Și ce înseamnă folia de mulcire încearcă să împiedice dezvoltarea buruienilor, să le sufoce. Numai că s-a ajuns la ora actuală ca să se folosească folie de mulcire de agrotextil groasă ca o mușama. Asta se întinde pe toată suprafața terenului și sub ea se formează tot felul de limac și păianjenul roșu. E un loc pentru nematozi, pentru toate mizerile cu putință. Tot felul de... Pentru că e un spațiu liber între pământ, între sol și folie. Ori în acel spațiu, având condiții de umiditate și temperatură ridicată, dezvoltă tot ce e posibil mai rău într-o seră. După care omul își face iar cu mâna lui de lucru, pentru că începe să facă tratamente și atunci soluția este următoarea. Se poate pune o șapă din material organic pe aleile de circulație. Această șapă din materiale organice naturale aderă intim la sol, deci nu există spațiu de dezvoltare pentru alte insecte. Normal că solul nu va mai fi tasat niciodată, el va fi un sol reabăn, un sol protejat, un sol în care se desfășoară procesele de care vorbeam, procesele care se derulează în mod natural în universul lor. Și sub această șapă se introduc două rânduri de țevi pentru apă caldă. Astea încălzesc solul. Răsadurile nu pot în mod normal să pornească în fluxul de funcționalitate, decât dacă au minim 12 grade în sol. Altfel nu merg. Ori se câștigă cu aceste țevi care încălzesc solul, se câștigă timpurietate. Cu cel puțin o lună mai devreme se poate ieși în teren cu producția de legume. Deci e șapa organică, țevile de încălzire, iar deasupra șapa este colorată în alb și albul ăla reflectă în fructe și duc la intensificarea culorii fructelor și grăbirea coacerii. Adică stimulează adică aduc mai multă lumină intensifică lumina naturală sau prin reflexia de alb. Exact.
Mi-a spus la un moment dat de căutarea unor investitori. Eu nu doresc să fac afaceri cu această idee. Eu am fost adică în continuare sufăr când văd săranii băgați în noroiul muncii lor și aplecați pe sapă, pe hârleți ca să producă legume. Și atunci eu vreau să dedic această invenție, această soluție, în primul rând țăranilor. Pentru că să lucreze, o să vedeți la un moment dat din descriere, că se reduce și forța de muncă foarte mult. Toate condițiile de aici sunt condiții sterile din punct de vedere al microbilor, se umblă în cipici, în haine de protecție adecvate, adică ca într-un spital, să zicem. Adică nu se va purta exact, cizme și noroiul gomari, peste tot exact, și murdărie. da. Se intră în cipici, stă pe un cărucior, deasupra șapei vor fi încă 2 linii de încălzire a mediului ambient, pe astea vor fi și 2 căi de rulare pe care este așezat un cărucior. Pe acest cărucior stă operatorul, nu-i mai spunem țăran că nu se mai potrivește, operatorul de plante vegetale sau operatorul de horticol. Și ce face? O dată pe săptămână, imaginați-vă că o dată pe săptămână nu-i nevoie de mai mult, să adun copilii, să copilești planta, să dirigezi planta pe plasa de palisare, că și aici s-au făcut modificări, și să aduni rodul. După care ai timp să te duci în piață, să-ți vinzi propria marfă sau ai timp să faci alte activități conexe zonei acesteia de producție a legumelor. Deci nu vreau, și ce vreau? Vreau să se găsească, să se realizeze un prototip, care el mai departe, sub formă de franciză sau sub formă de altceva, cineva să-l preia, să-l ducă mai departe, tânăra generație să facă asta. Eu am o vârstă, nu-mi doresc să fac afaceri și nici să fac contabilitate cu activitatea firmei. Eu pot să stau în seara respectivă a celui care vrea să realizeze prototipul, un an, zi lumină, 12 luni din an, și să stau acolo până se demonstrează valabilitatea și funcționalitatea acestor invenții. Asta îmi doresc și v-am spus, profit de ocazie acum, în afară că dedic și țăranilor această tehnologie, doresc să o fac asta și pentru profesorii eminenți de la Universitatea USM-AMVB București, Facultatea de Horticultură. Cei care v-au ajutat să faceți de la care alături de care la anumite activități extracurriculare m-au acceptat în preajma lor, la fel și studenții din promoția de 2016, care au fost extraordinari la niște cercuri din astea de iubitori ai horticulturii, băncii de gene de la Suceava și de la Buzău, al specialiștilor de acolo care fac eforturi extraordinare în condiții nu chiar optime să recupereze soiurile de semințe românești, să le condiționeze și să le păstreze și să le ducă mai departe și să dezvolte, să păstreze genomul soiurilor românești. Un lucru deosebit de important mai ales că acum chiar se solicită la nivel guvernamental toate proiectele care sunt făcute pentru viitor vor trebui să se realizeze, culturile să se realizeze cu semințe de soiuri românești. Ori asta face Banca de Gene de la Buzău și de la Suceava și nu în ultimul rând aș vrea să vă mulțumesc și dumneavoastră și vă dedic și dumneavoastră și echipei dumneavoastră vă dedic acest proiect pentru că mi-ați oferit posibilitatea să-l prezint, practic să-l scot la lumină, adică este valoros și trebuie susținut. E un lucru extraordinar pe care îl faceți pentru mine și o să vedeți că nu o să regretați că ați făcut acest demers. Să sperăm că va avea succesul pe care eu sper să-l aibă și vor beneficia foarte mulți oameni de acesta. Să mergem mai departe însă și să discutăm celelalte elemente care fac din brevetul noastră de invenție, din acest proiect de seră revoluționară, una care chiar schimbă regulile jocului. Sigur că una dintre problemele serelor este aerisirea și păstrarea unui aer bun pe timpul verii, când este caniculă. Să ne gândim că afară sunt 40 de grade. O seră
într-o seară ajungi la 50 de grade, 60 de grade. Ca să păstreze totuși o temperatură rezonabilă, în serile obișnuite se deschid tot felul de ferestre, ca să lase lufturi pe ca să coamă lase aerul și pe să lateral. circule. Dar, odată cu deschiderea acestor lucruri, intră insectele care pot să strice culturile. Cum? Sunt insecte, în special tuta absoluta, care este un fluture care intră și face ravagii în culturi. Practic distruge în totalitate cultura. E apărută de vreo 10 ani și nu numai ea. Sunt și fluturi pentru omida verde și alte atâtea insecte care n-au ce să caute într-un spațiu. Dacă îl declarăm protejat, el trebuie să fie protejat. Ori nu se întâmplă lucrurile astea. Aparent, deschiderea pe lateral și pe coamă ar aduce aerisirea spațiului respectiv. Nu se întâmplă asta. Singura modalitate, o spun legile fizicii, principiile din fizică, care spun următorul lucru. Eu am tipul de construcție pe care l-am conceput, include utilizarea curenților de aer naturali. Adică și acești curenți nu se formează deschizând acele lufturi. Exact. Adică se poate păstra securitatea spațiului și poate fi blocat accesul insectelor prin soluția pe care o aveți dumneavoastră. Dați-ne mai multe detalii. Curenții de aer natural se obțin prin mișcarea aerului din exterior și prin tipul de construcție pe care îl realizăm. Principiile fizice spun foarte clar, ca să avem o curgere și dirigem acest curent de aer, îi dirigem pe coamă. Acolo unde se formează acele temperaturi înalte, care radiază după aceea către sol și usucă polenul și peste 35 de grade se usucă polenul și nu mai există producție de flori și de... Bun, ce faceți dumneavoastră? Da, curenții de aer pe care se formează datorită structurii, deci legile fizice spun viteza de curgere a aerului pe coamă, pentru că am o separare la nivelul tavanului, la cei 2 metri înălțime a spațiului de cultură de zona de coamă, acolo dirigez curenții de aer pe toată lungimea tunelului din capăt în capăt, iar la evacuare folosesc niște coșuri de tiraj, care ele în sine, se cunoaște ce se întâmplă cu coșurile de tiraj la sobe și la sistemele astea de evacuare a gazelor, și amplific la baza acestor coșuri de tiraj cu niște ventilatoare care la rândul lor sunt alimentate cu niște panouri solare. E foarte simplu, fotovoltaice. Haideți să vedem dacă eu am înțeles. Dacă am înțeles, explicația mea mai simplă îi poate ajuta și pe ceilalți să înțeleagă. Da. Deci, practic, soluția clasică nu este eficientă. Nu se schimbă, adică în cel mai fericit caz sunt doar câteva grade în plus față de alea 40 de afară, deci plantele suferă, polenul se usucă, etc. Soluția dumneavoastră este să aduceți aer răcoros și să forțați aerul cald să iasă din seră. Dumneavoastră ați gândit la această seră un fel de coșuri de aerisire care sunt, nu știu, vreun metru sau cât deasupra, mai mari. Sau mai mari. Cu cât sunt mai înalte, cu atât... Sunt, să zicem, 2 metri deasupra serei și merg până undeva în interiorul serei, la o anumită înălțime. Ele vor fi vopsite în negru pentru a le face foarte fierbinți. Soarele, bătând pe ele, le va încălzi foarte tare. Și va amplifica. Asta înseamnă că se va crea un curent de aer natural, de ascensiune, care poate fi ajutat și cu ventilatoare, care va absorbi aerul din seră și îl va duce afară. Asta înseamnă că dumneavoastră aveți nevoie ca în același timp să vină un aer mai răcoros. Pe marginea serelor ați creat niște zone care reflectă lumina soarelui și care, în mod normal, ar trebui să fie o zonă mai puțin încălzită decât restul serei. Eu m-am gândit și v-am sugerat, v-am întrebat dacă v-ați gândit la asta,
probabil că ar fi foarte eficiente niște pompe de căldură. Adică, ca să înțeleagă cei care poate nu știu despre ce este vorba, un sistem de țevi din plastic la capetele serei introduse în pământ la 2 metri, câteva zeci de metri de astfel de țevi, care să aibă 2 guri de ieșire în seră și care vor transporta, ținând cont că acele coșuri, ajutate și de unele ventilatoare, vor absorbi puternic aerul fierbinte din seră, în același timp, prin aceste guri care duc spre aceste sisteme de pompe de căldură în sol, va veni aerul care, chiar dacă intră fierbinte din aer, circulând prin acele țevi în solul care este la 12-15 grade, aerul se va răci și va intra în seră la o temperatură mai mică decât cea de afară, poate substanțial. Asta înseamnă că acest sistem va face ca sera, fără a deschide acele lufturi în care se circulă aer, să intre tot felul de insecte dăunătoare, va duce aerul substanțial sub nivelul temperaturii de afară, iar plantele, în loc să se ofilească, să moară, vor continua să prospere. Deci asta este o altă inovație pe care dumneavoastră ați gândit-o și care pare să ofere perspective foarte interesante. Nu pot să o primesc ca fiind a mea, pentru că sugestia a fost a dumneavoastră. Cu pompele de căldură, dar ele fi... completează acest proiect și vreau să spun că acest proiect nu e blocat în sine și nu e un panaceu universal. Este un proiect deschis. Important este să abordăm soluția aceasta de tehnologie preventivă și oricine vine cu completări de idei și de soluții în această direcție, bineînțeles că este binevenit și poate să o și facă pe cont propriu și important este să avem un punct de plecare în această direcție și în acest mod de abordare. Pe lângă, în afară, deci asta este o soluție verde pe care ați pus-o în discuție, la care v-ați gândit dumneavoastră. Există și soluția cu panouri fotovoltaice și panouri solare puse, care le-am gândit ca să le pun pe seră și nimeni nu poate să accepte această soluție pentru că spune, doamne, păi cum să pun panouri fotovoltaice și solare pe seră pentru că creează umbră și nu se mai poate realiza procesul de fotosinteză. Ce soluție ați găsit? La ora actuală este interzisă montarea panourilor fotovoltaice pe terenuri agricole decât dacă sunt degradate. Ori serele sunt amplasate în mod normal și automat pe terenuri agricole, fertile. Pentru că nu poți să te duci să pui o seră pe piatră sau pe plan înclinat. Și atunci, obligatoriu, atunci ar însemna ca serele să nu beneficieze de această soluție, să aibă panouri solare și sursă de energie verde. Și atunci am gândit această formulă pentru un exoschelet care are forma serei și deasupra lui să fie instalate panouri solare și fotovoltaice pentru apă caldă și pentru energie electrică. Așa este în regulă? Așa se poate? Așa este foarte bine, iar umbra se poate descompune. Asta o să fie ulterior discuția asta, pentru că și asta e în curs de analiză și detalii o să le pot da ulterior. Dar folosiți o iluminare cu LED-uri sub panourile solare, ceea ce înseamnă că plantele beneficiază de lumină în continuare, și ziua însă și noaptea. Pe timpul rece, panourile solare vor asigura în mod independent mai multă căldură și lumină prin simpla existența lor. Exact. Ar mai fi ceva de adăugat, adică încă un element care pune în evidență soluțiile inovatoare ale proiectului? Plasele de palisare, dirijarea plantelor, așa dacă la ora actuală plantele se dezvoltă în 2 cicluri, cum am spus. Ele se ridică, cresc până la 2 metri, 5-6 etaje de rod, după care se cârnesc. Pentru că nu mai pot să duce, că nu se mai poate lucra pe ele și plus că nu mai scade producția de fructe. Și atunci se cârnesc și se apelează la ciclu 2.
Ori în varianta pe care o propun pe plase de palisare, este foarte important pentru că eu așa am ajuns la ele, am avut fructe foarte grele, roșii grasă românești și trebuie și de să un kilogram specific, una. cel puțin de la băleni sârbi și vreau să specific asta pentru că le rămân dator pentru că am descoperit acest soi acolo, roșie grasă românească și fiind foarte grele pe sfoară, pe sistemul cu sfoară, pe care o legi în fiecare an mii de noduri ca să faci sporile alea, să încolăcești planta în jurul sforii, e o muncă extraordinară. Ori pe palisare, pe plasele astea de palisare, pentru castraveți, de exemplu, sunt din plastic foarte subțire, foarte rezistente, tot late de 2 metri și cu un preț de cost foarte redus și ele se pot folosi în toți anii. Le ridici deasupra, faci lucrările de care ai nevoie, după care le întinzi la loc și planta o dirigezi pe aceste plase. Iar dirijarea cum se face? Nu mai mă duc cu ea la 2 metri și o cârnesc, o dirigez în plan oblic, o ridic puțin, o dirigez oblic și pot să mă duc cu ea, fiind fertilizată din belșug, în șanțul de cultură, cu irigare subterană, mă duc cu ea pe plasa de palisare la 3 metri, 4 metri, pentru că roșiile sunt plante perene în realitate, ele pot să treacă și în anul următor, dacă le dai ce le trebuie. Ce-i trebuie? Fertilizant și condiții. Deci, în mod obișnuit, practic, nu ar susține o extindere atât de mare variantele clasice, pentru că nu pot hrăni să ducă planta până la 15 metri în stânga, așa. Asta e fluxul tehnologic. Pe când în varianta asta, planta poate să dezvolte pe mai multe straturi și niveluri. Da? Mergând oblic, da. Așa, ceea ce mărește productivitatea și toate lucrurile sunt așa și cum trebuie. Și întreruperea acestui ciclu de 2 ori. Deci mergi un ciclu funcțional de la sămânță până la finalizarea culturii în permanență și poți să treci și în ciclul următor. Deci, practic, proiectul dumneavoastră, ca să facem o sinteză de final, înseamnă ecologie, înseamnă productivitate sporită, înseamnă muncă mai puțină, practic un randament superior pe toate direcțiile pe care le putem gândi. Și absența tratamentelor chimice. Și prin prevenție. Și absența tratamentelor chimice. Deci, practic, protejăm culturile care ne interesează de dăunătorii din sol sau de la nivelul solului și de dăunătorii care ar intra vara în seră prin faptul că se deschid acele spații pentru aerisire. Dacă mai îmi permiteți, vă rog frumos, doar 30 de secunde, această soluție, această tehnologie este foarte importantă și ar fi foarte utilă producătorilor de semințe pentru legume. Pentru că pentru obținerea semințelor o condiție obligatorie este să nu se folosească substanțe chimice sau tratamente chimice în timpul dezvoltării culturii, pentru că ele schimbă genomul și adenomul plantei. Și atunci nu mai se obține ceea ce îți propui. Adică ținta este să obțin niște soiuri sau niște hibrizi de o anumită valoare și un anumit soi sau hibrid, ori ăsta nu se mai poate obține dacă faci cel mai mic tratament, pentru că se schimbă ADN-ul plantei. Ori această soluție, nefolosindu-se chimicale și prin o soluție ecologică preventivă, așa cum am descris-o până acum, ar fi o soluție extraordinară pentru producătorii de semințe. Sperăm că în viitor ne vom mai întâlni și vom mai dezvolta subiectul, pentru că este important. Până atunci, cei care sunt interesați și vor să înțeleagă mai bine pot să reia vizionarea acestei emisiuni, mai ales cei care sunt implicați în mod direct în cultivarea plantelor în sere, pentru că, iată, din multe puncte de vedere, sunt soluții inedite, revoluționare, care nu pot face decât bine. Vă mulțumesc pentru participarea în emisiune. Sper ca peste puțină vreme să-mi dați un telefon să spuneți că ați obținut o susținere financiară de la un investitor care crede în invenția noastră și vrea să o facă funcțională în România și în afara țării. Eu vă mulțumesc mult pentru modul dumneavoastră de promovare, care este formidabil și ajută extraordinar de multe persoane, și cei care vor să creeze și cei care primesc informația. Eu vă mulțumesc. Toate cele bune, ne revedem în curând.